Ministerul Educației mai încearcă o dată să pună piedică meditațiilor din România. Profesorii ar putea fi obligați să completeze o declarație de interese, în care să noteze școala de la care provin elevii pe care îi meditează. Practic, li se interzice din nou să facă pregătire suplimentară cu copiii de la clasă. Asta deși nu le dă voie nici codul de etică, iar legea îi obligă să-și declare veniturile suplimentare la ANAF. Cu toate acestea, sunt profesori care câștigă 5.000 de lei pe zi din meditații. Documentul pus în consultare publică de Ministerul Educației cere tuturor profesorilor ca până la 31 decembrie să depună declarația de interese care să cuprindă activitățile de predare, dar și cele de pregătire și meditații, școala în care este înmatriculat copilul meditat, dar și data de la care a început pregătirea. Dascălii sunt revoltați. Consider că este o exagerare. Practic transformă profesorul în funcționar public. Mi se pare că este neproductiv și nu vom avea rezultatele scontate. Păcat că efectul va fi unul invers. Concentrarea noastră nu ar trebui să fie pe vânătoarea profesorului, ci pe monitorizarea procesului instructiv educativ. Codul de etică interzice profesorilor încă din 2017 meditațiile cu elevii de la clasă. Realitatea însă contrazice orice lege. Din păcate, sunt profesori care constrâng. Ce înseamnă constrângerea? Ori niște teste dure la o primă evaluare, astfel încât părinții să sperie și să meargă înspre profesor, să întrebe ce se întâmplă și să spună nu e nicio problemă, putem face pregătire suplimentară și lucrurile se vor regla. Da. Sau un profesor care vine dezinteresat la clasă să predea. Profesoara de istorie pur și simplu ne preda mai puțin la clasă pentru a ne medita la ea. Profesorii, în primul rând, nu mai sunt dedicați, nu mai pun nu presiune, dar nu-și mai dau silința. Situația este la fel în toată țara, astfel cei mai populari profesori care pregătesc elevi în grup pentru examenele naționale încasează în jur de 2.000 de lei pe zi din meditații. Pentru facultate pot ajunge chiar și la 5.000 de lei pe zi, prea puțin, declară banii și la ANAF. Sunt mai puțin de 1.500 de profesori care și-au declarat anul trecut veniturile provenite din meditații doar în capitală. Suma ajunge undeva la 30 de milioane de lei și tot în topul județelor cu cele mai mari încasări se află Timiș, Iași, Prahova și Ilfov. 3 copii pe zi, 300 de lei, cred că 90 milioane pe lună. Fac meditații la matematică, la română, fac și la istorie și română gramatică, pentru că vreau să dau la facultate, la Academia de Poliție. Am făcut un calcul cu mama și sunt între 1.200 și 1.500 de lei. Proiectul contestat de profesori este în consultare publică până pe 4 noiembrie și ar urma să intre în vigoare de anul viitor.